Salutare! Astăzi vom împacheta o nouă comandă cu Lionel Messi, care a fost cumpărat de un bunic pentru nepotul lui și astăzi vreau să-l împachetăm împreună, fiind un copil care se va bucura de card. Am pregătit și câteva mici surprize. Și pe lângă acest card vreau să-i fac cadou câteva carduri. Un Musiala, un De Jong. Astea, repet, sunt cadou din partea mea. Așa. Aici va pleca cardul cu Messi. Și ăsta va veni pe deasupra. O cutie, puțin carton, cardurile merg în cutie și cam aceasta este împachetarea.